Salutare toată lumea și bine v-am găsit la... Taci! Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de Fortnite Rank. Astăzi o să vă arăt... Ce o să vă arăt, mă? Nu o să vă arăt nimic. O să vedem cât la sută facem în 15... Cât la sută facem... cât creștem cu rankul. Ați înțeles voi în 15 minute. Cred. Nu. Dead. L-am bătut. Stai. La mine. Knock. Ah, era bounty. Mai unul. La mine. Cât sunt? Are vizibilitatea. L-am văzut. Nu, mai e unul cu invizibilitate. A fugit de mine. Da. Ce, bro, sunt disperat. Dacă facem challenge 15 minute, să vedem. Bine, experiment, nu challenge. La mine. Avem o problemă. Nu prea aveam nimic de fugit. Nu, du-te să mi-ai reboot-ul. Tu realizezi că te duci în partea opusă. Mamă, domnule, se duce în partea opusă. Lasă-i, du-te, lasă-i. Nu e 3. Păi dacă primul e 8 minute. Nu, de fapt e 6 sau 7. Nu, că glitch-urile alea nu se pun, bro, pe tabelă, gen. Adică, bro, o-i face tu glitch-uri, dar nu te cam ajută cu nimic. Decât să te lauzi la prietenii tăi. Da, 8 minute cu tot cu scurtătura de la sezonul 2 la 5. Nu e slab. Cei mai mulți se blochează la sezonul X. Adică, bro, e extrem de greu. Nu știu, am 2 medkit-uri. Ce să luăm? Nu. Și e la mine, sunt la mine. Păi da,
Sunt fix în fața mea. Se urcă pe insulă. Nu, bro, dar vreau să iau un sniper de undeva, nu știu. Vreau să mă duc într-un rift. Sunt rifturile în apă. Deci jocul ăsta își bate joc de mine. Unele rifturi sunt efectiv în apă. Bro, deci asta e bătaie de joc, bro. Deci e pe insulă lepra. Hai să plecăm, hai să plecăm, hai să plecăm. Nu m-am dus pe insulă. Eu plec acum. Mai e încă două. Fugi acum, acum fugi în continuu. Fii atent, am o idee. Să vedem unde sunt. Creier. Ce? Fugi. Aici. Da. Nu știu. Uite-l. Știu. Să dau cu tureta? Am o idee. Nu mă duc pe bătaie. Fii atent, am o idee. Ascultă-mă. Și e gay. S-a dus Bro, tu vezi ce info mi-a dat? Îi dă shit în tureta.